pisica lui mama, cum ea n-a mai... Pe toți i-a mușcat și... Prins vârtejurile în video. Ai, el... Poate multe. Uite, vezi ce cum e gustat, are cunoscut pe două. Dar tu filmezi acum? Da. Bagă mustățile acolo. Stai, lasă cu care arată zombie. Ia. Pisicuța mea era foarte frumoasă, era mai albă la culoare. Lana și-a pus-o la Ce are, mă? A trecut pe acolo, pe sus la geam și uite cum are. Am să vin odată să văd atâtea filme. Păi să vii. Cosmin a spus că suntem filmați. Aici, Dian. Da, da. Cred că e pe vârfuri de multe acum. Da. Pe la alb. S-a dus și el la munte. Prima oară când văd și o struț. E struț sau struțoaică? Cei cenușii sunt femele. Cel negru e mascul. Sunt mai mulți? Da, sunt patru. Aha. Deci ouăle dinăuntru cu cristale de Swarovski, de ei sunt ouăle care sunt cu cristale de Swarovski. Nu eclozează aici, că n-au condiții. Dar fac ouă. Nu, că nu face nimic, e blânzi. Da? Zblânde, da. Vedeți. Asta e panseluța. Și-o cheamă. E La mare negru pasăruța. este unul negru care e băiat ăla. Dar e tocmai mai în jos, acolo. Sunt patru, 3 fete și un băiat, da? Îți duci pe aici, în grădină, pe jos. Hai, chică. Și sunt ușor de întreținut? Da, mănâncă și porumb, dar la anumite ore trebuie să le dăm ovăz. Cu clima s-a obișnuit? Da, da, da. Că da, au stat, au 2 ani de când sunt aici. A doua iarnă. Ce vedeți, ce? Ce? Trebuie să mai mănânce, cum s-a Se mai schimbă pene de ele, acum se mai schimbă pene de mai. Uite că stă. Ce ochi are. Ce? Dacă, uite, grăunță aici și dacă e da grăunță, stați să-i dau Luați, îi faceți film sau o poză, că dacă vreți să vă Fotografie- fac eu nu, o poză, filmez, nu. să-i dați să-l hrăniți dacă vreți. Că mănâncă din palme. în palmă, așa, țineți. Haideți aici, haideți că nu vă face nimic. Îi dați noastră că eu... Haideți dincolo de gard. ca Da? să stați, da. Dar nu, că nu văd de cior, nu... nu cu ciocul. Stai cu minte, hai că-ți dau mâncare. Stai că-ți dau acum, hai vină încoace, uite fața. Și nu, să vă filmeze doamna și dați-i Păi, dumneavoastră. Dați-i dumneavoastră. suficient? Uite, toate mi le-au luat. Toate, bucată cu bucată. Așa. Uite, dă-i să hai să... Poate îmi tragi un cioc în cap acum. Uite, mă, mai mi-a ciupit camera mea. S-a băgat, mi-a agățat camera. Nu, să aveți grijă că dacă vezi ceva strălucitor și asta, dă cu ciocul, dacă, uite, dacă Da, a băgat. și vede Păi nu mi-a strălucitor. spus. A, dar ești foarte la strălucitor. Păi mi-a... asta. Uite, De-aia, icoană, ceva strălucitor, gata, bă. Hai, stai, du-te acolo. Uite. Și vă lovit? Da, mi-a... Doamne. Uite că nu v-am spus de asta zice, la strălucitor, la asta Eram să scăp camera de mână pentru că nu, strălucea că ce și eu strălucitor, dacă băgat aveți să și mi-a cuținiți agățat ceva, camera. Mi-a agățat camera de bot. vreți să dați mâncare? Nu, lăsați că prefer să privesc. Uite, pisică mea, pisici. Pisicuți. Ia. De soția, da? Da. Uite, țineți așa, bună. Hai, ține. Uitați așa, țineți așa și nu vă face nimic. Nu vă cigulește, că ia de mână. Ia N-aveți tot. treabă, uite. Hai, fetița, panseluța, hai. Panseluța, hai. Hai, panseluța, hai. Așa, ia Așa, și așa, mănâncă și mâna mea. Nu vă mănâncă mâna, nu, că ia numai grăunțele, nu. Băghitele mai multe. Ia, panseluța, hai. Stai, din partea Asta să vă prind mai bine, hai. Hai, Stai nu așa mânca că și cu mâna. gâtul ăla. Veniți mai încoace, mai aproape, ca să nu dei Ia, gâtul mai după dați gard. niște... Haideți mai încoace, uite așa, încoace. A, dacă rămân pe aici. Nu, că ăsta le am pe ăsta, le mănâncă. Stai, fetița. Uite, și fata le dă, dar ea... Curajoasă-i. N-am nimic la gât să mă ciugulești. Da, mă, știi cum mi-a ciupit camera? Mă gândeam când trage și un cioc în nas. A venit până aproape și ciup! Nu, străluci, știți? Și ochelari dacă vă străluci, și ochelari dacă vă străluci. Ia. Așa, hai acum. Cet, tu, hapsână, tu.
Uite la Ești, ea. mă, Mai jos, hablea, mai mă. jos. Asta e cea mai hapsână. Bănâncă, bagă în ea cât într-un butoi. Așa. Hai, ce să mai dau? Uite, Panseluța, și-o nu? lucră- Panseluța, da. Și dacă e iarbă bună Îți care dai îi seama place ce ei, picioare deci puternice au dacă are ciupit? iarbă bună Stai, care îi dă-te și place mai ei încoace. iarba, mănâncă și iarbă, dar numai care îi place ei, nu orice. Ia dați-i așa. Și mai este iarbă. unul negru. Mai Țineți jos. așa. Panseluța. Pansei, hai fetița, hai. E, Îți dăm dacă îi place. Ba da, îi place I-a asta. plăcut. Dar dacă alta nu-i place, uite porumbul sau asta nu-i place. Numai ce îi place ei. Altfel o ciubulea. Ia, uite, de exemplu, îi dau, uite, asta. Și știți ce e? Nu, Ștevii, nu nu, sau? nu este vie. Hrean. Nu mănâncă hrean. Deci știi, uite, se uită, mai mănâncă ea. Tu, păcătos, dar nu mâncai din asta. Ia, dați ca să... Țineți bine, că ea Știi ce pe? își ia numai cât, așa, hai. Așa, Așa. Te-a agățat de mână? Un pic. Ia cu nădejde. țineți așa. Ia. Bă, nu că n-are dinți, numai... Da, un pic m-a apucat. Bagă acolo pic. Hai, deci. Ai filmat la biserică? New experience, nu? Da, eu cred că Uite ce cu Ne-ai barba pus, la mă. ei. crazy. Deci nu știam că mănâncă din asta. Lasă-să lui tante. Ia. Dați așa, țineți bine strâns, Da. ca pe ea și ia, rupi ea cât. Hai. Stați așa să vă dau. Asta mai departe. Hai, mănâncă tu. E hrean, păi mănâncă până la urmă. Îi place să fie hrănită. Nu, Nu, dar haideți să intrăm acolo și îl filmați toți și pe el. Și pe ea, adică Așa, fete. Așa, bravo. așa. Nu, dar vedeți cum ea? ciupi mă și Numai pe ce mine. verde. Am văzut. Nu ia și nervura aia așa. Ia să o dau și pe fetiță să o înghită. Hai, ia înghite-o și pe asta. Hai, Pac. Vai, ce grozavă-i. N-ați văzut cum mănâncă? Auzi? Hai să-i dați mâncare. Dumneavoastră. Țineți palma așa. Țineți A, nu, palma. nu, nu, Țineți palma că nu vă face Hai, nimic. hai. Hai, panseluța, hai panseluța de la mani. Hai panse, hai panse. Stați că să mănânce. Stați să vă filmeze, domnul. Hai panseluța, hai. Nu, țineți așa, nu închideți palma. Ea mănâncă tot. Hai, tati, hai. Ce gulește, ce? N-ai treabă cu ea. De asta e hrăna, Ai ce? filmat-o, Adrian? Dar cum să nu iau ce? Asta bagă în ea ca într-un spital. Tot să spune că tot. Toată ziua mănânci. Și ăla negru unde-i? La negru băiatul, cred că trebuie să fie pe aici primul iese. Begonii adevărate. Că nu vezi în fața ta. sunt Astea-s begonii? Da. De obicei sunt foarte firave și sunt... Și uite-le pe astea galbene. Cum am cumpărat eu, am cumpărat la plon liniș. Da. Fii săraci, uite. Vezi cum trebuie să arate o begonie galbenă, sănătoasă? Da, Foarte da. frumos. Știi, la căldurile alea. Da, pentru că am înțeles, spuseseră că pământul l-a ars. Nu, e prea grea și o lăsăm așa, Da. nu e problemă, chiar e se aude foarte rar. Hai, trebuie umezeală asta. Că e o plantă care nu iubește soarele. Iubește soarele și nu iubește nici apa. Da. Când a fost Am cumpărat acasă, s-au oferit într-o... evidenile asemenea, dacă le țineți în casă. normal cu programare, pentru că mai sunt așa, dar nu mai întâmplător. Când spunem tunător, iubitor de liniște, nu ne interesează dacă vine sau nu la rugăciune, prea puțin interesează, ci efectiv Să respecte liniștea. Da. Turiștii vreau totul altceva, ori muzică, energie, Da. țigare. Și un număr de telefon? Puteți da? Aici? Nu prinde. Nu prinde nici orange. Și programarea cum se face? Eventual vine cineva și anunță, mai peste o săptămână, peste două vrem să venim. Dacă sunt, de exemplu, pe Tândivara sunt mulți care vin la mănăstire. Da. Iarna nu e problemă, iarna se poate veni. Da. Iarna nu e aglomerată. Aveți multe camere? Nu, nu avem într-o parte avem două camere, care le încăpea două familii lejer, camere mari, una cu 4, una cu 4, baie, pot. Un spațiu mult. Și dacă aveți o urgență cu ceva, cum comunicați? Ne mai ducem la baraj, sunăm, avem o cartelă și doar Da. interes nu avem abonament, pentru liniștea noastră am exclus orice. Fratele, părintele Marcel, cum a zis că avea un orange și spunea că undeva pe sus pe aici prindea semnal. Am avut și un abonament, dar am... Da. N-auzi, oamenii vor liniște. Liniște, Dar sigur, să dar a zis luați că e cu telefonul tot programare, cu timpul. programare. Mă gândesc că dacă vorbim și... Stai aici o săptămână, două.
E o fericire mai. Uite, Ai, știu ce frate, frumos liniște, frumos. Da, cercelușul La are slujbe aici. puțene umbră, iar begonia nu mai de umbră. Da, Nu, noi am pus-o la umbră, dar În casă și... s-a topit. Știam că nu trebuie o dată des, da, de exemplu, da, Am n-au întrebat. sigur. Pe canicula s-au dând dar n-am știut că totuși trebuie să fie pământul chiar atât de uscat. Da, cam de 2 Ține. săptămâni. Iar când Da. a plouat, atunci când tu le-ai Vezi că multe, e Da, un da, chif da, da, da. o dată pe Afânat. săptămână. ofânat așa. Da. Pacuri putere. Ia uite, deci nu se pune orice fel de Ai pământ. auzit? Papură? Și bământ de munte. Papură. Da, dar am zis De care? pe papura putredă, de ce? Papură Pentru că putredă. papura dă voie să respiri. Și se găsește de cumpărat? Da, se găsește și în comun. Anul trecut am mers pe pământ de munte, de pădure și am mers bine. Deci merge și pământul de pădure. Dar e important să nu fie odată de și să nu aibă soare. Nu, soare de n-avea. exemplu, acolo sunt și În mai soare frumoase. n-avea. Da. Ale deja s-au lăsat de acolo pe greutate. Și e frumos. Le face tot timpul, nu? Tot timpul face Dacă om? le La faci, 3-4 le zile. spargi și le... Cum? Da, dar trebuie să le spargem ori cu ciocanul, ori le dăm gaură cu bârghiu care Așa. și le scoate tot. E așa tare? Rămâne Așa de ouă. tare cu așa? Vai de cap. Păi dacă ea stă așa în picioare și dă drumul la ou, chică ou, pac! Mai vezi că cade ca cum se balegă. Buf, cade jos. Cum să spargi? Dai seama ce nu. gros e. Dacă ar fi nisip, l-ar băga în nisip și l-ascunde. Da, da, la Dar scunde. nu avem și la nisip, am avut acolo nisip, tăl l-am împrăștiat. Da. Că le bagă nisip. Deci Da, de viere, deci se că joacă în nisip, face, să vedeți, da, dar da, n-are da, nisip n-are aici, lor le place N-au nisipul. condiții. Nisipul Da, le-a adus tot cineva, miros le-a de, adus nu? cineva unul și probabil că au făcut... Nu, sau toți nu, patru toți i-au adus. patru, deci nu i-a ținut. Toți, nu, toți. Și la 3-4 zile faci câte nou? Cam, da, cam 3-4, cum le dăm și noi, că le dăm și boabe, le dăm și Și un ou dintre ăsta atât de proporția mare nu se poate mânca Trei- decât 10 mai oameni mănâncă. mult. 10 oameni, da. Că e 8, 10, bine cum ți-e foame. Dar... Și-l face bătut. Nu, că e, hai vină cu cafeța, hai, hai, tata, hai, Se lucește camera hai ce și pat, hai și pat. Veniți și dați Hai, mâncare, Simona, hai. că eu i-am dat. Hai, veniți încoa, dați-i mâncare, vine domnul încoa. Hai că îți ia și din mână de la mă, dar numai să ții mâna așa, numai mâna, așa ții mâna. Nu de aici, din mână, Urmă te așa, speli pe mână. așa. Hai și tu, că asta e. Ține și Mă ține. ciupești? Nu vă ciupești mâncarea. Ține mâine de astea vreau, degetele. mama, mi-e Hai, frică, mama, dar stai nu-ți domnule, face nimic. dar n-auzi că... Mai strâmba. Stai vreau, bre, nu vreau. vină încoace, iete. Uite la mine, uite la mami, uite, hai filmați-o pe mami, uite. Nu știu ce mă Nu, dar nu te prinde din mână, că zic, te gândile așa, dar nu, ia ține mă, Hai că am încercat și eu. ține măi, hai veniți încoace. Nu mai gata, nu mai gata. Tot vă mănâncă ultima boabă, băi, nu de aici, nu fii copil, hai, uite la domnul, uite. Hai veniți încoace, nu că nu ți țiculește, că n-are dinți, dar n-are dinți măi. Și ciocolată. Hai un pic ca să te filmează tătică, vină încoace. Hai vină încoace, nu-ți fie frică. Hai Nu, te că nu-ți face, vină filmează. încoace. Hai, filmați-o. Uite, m-am s-a învățat. Mănâncă numai boabe, nu mai se moară. Da, sigur că da, păi, dar ea... Pană de struț ceva ce Uite, are ea Mai ai chef. una, așa Are ea- fata, uite. Ultima voia, și ultima. Știi De la precis muri că... Simona? Nu, nu, că ia și de jos, de alegi. Dacă aveți ceva strălucitor la gât, pac, de loc. M-am uscat. Adineori m-am apucat de cameră. Bravo, Panseluța, Iată, faci uite. ouț. Hai, veniți încoace. Hai, cipolinu, dai aici, băi. Hai, tate, hai. Cipolinu, dar fiu Și aici, pe hai. un copan de struț vrei? A, fetele sunt mai mari și băiatul mai mic, vezi? Păi uite, nu, băiatul e mai mic ca el, deci ei trăiesc pe 70-75 de ani, cam așa. Așa de mult? Da, deci sunt în jur de 15 ani, nu știu dacă are. Da, și el cât trăiește? Și el? Toți! Toți. Deci peste 70, ca acum trăiește și un om. Ah, da. Și sunt foarte rezistenți la boli. Hai, dă-te gust, tată. Rezistenți la boli, uite, dați-i, hai că asta e cea mai... Păi da. Asta se așează și jos, să te ia, să o călărești. Dar îi cade penele, Nu-i cade, așa face ea că e cald. da? Nu pune mâna pe ea. Nu, lăsa să pui, de aici, că Și pune. cam câți ani are? La curcan, În jur de cu pene. 12-13 ani, dacă au. Ăla e tânăr, ăla are O vreo să 4 ani. trăiască ăștia Ăla e mici. tânăr, e Le au vreo 15 ani. mai mult. La demenește? Dar n-are ce mai ia. De ce să mai mănânci? Ia, mai ai o babă? Aia ți-o ia așa ce e. De tătă-ți ia. Nu, dar fii atent că te urmărește până să ia. Uite, ultima boabă, ai văzut? Ultima boabă ți-o ia, uite.
Nu, e foarte inteligent. Nu, și nu mănâncă orice fel de buriană, nu mănâncă orice fel. Numai din alea care le place lor. Poate ți ia cozorocul, poate îți fură șapca acum. Ce ochișori frumoși are. Da. Le-am văzut la zoo. Ai fost Vezi că au vreo 15 ani. super mega ai fost. Ce, Mihaela? Ține bine asta. E în mașină. Știi ce e asta? Da. Rea. Ține bine, ține-l strâns ca să nu se le iei tot. Ține strâns, că el mănâncă numai cât îi trebuie, așa. Rai, dai cu hreană. Nu mi-i place. Nu, o mâncata din euri cu doamna, era aici. Și probabil că de acum știi cât îi trebuie lui. Hai, nu-i mete, uite, vezi că nu-ți mai trebuie mă, hrean, mă. Nu-ți mai trebuie hrean. De ce nu-i place? O mâncată. Are un cucui. Are un cucui. O mâncată de acum, hreanul ăsta e foarte iute, știți? Are un cucui Și pe gata, cap, e vezi? ajuns. În O stânga. aluniță are. 3 fete și băiatul. Hai băiatul, Vezi? Costică. Hai mă, Costică, vino ca. Asta e E Costică. frumușel Costel. Da, nu prea stă, el e mai timid. E mai Hai Costică, tânăr. vino ca. Costică, hai Costică nu prea ești social. nu prea, nu. Ia căzut părul la fund. Aleargă ăștia după el, deci 3 fete și un băiat. Și am fugit de el, e tânăr. Stă tânăr, în câțiva ani, 3 ani. Sau pugheți după el. Ei, da, se lasă el e singur, uite așa, să vină Costică, dar nu, noaptea, noi închidem aici. Deci aici, ce fac ei, ziua nu vezi, ca cum e cocoșul cu găina, nu, noaptea, ce fac ei pe aici așa. Foarte. Hai Costică, vină încoace. Mai năpârlesc? Piciorul, ia te... Păi da, le mai cade penii, uitați, le cade penii, Și sigur. când Ei, toamna încep să mai crească, frumos, iarna. așa e cald. Noi iarna le mai ținem aici, le mai ținem înăuntru. Bagă înăuntru, că ele Sigur sunt, că da, avem aici grajul lor, și avem înăuntru. sunt Le de dăm climă ovăz, caldă. le dăm îngrășăminte, avem un fel de îngrășământ. Asta e un fel de îngrășământ ca cum e. Ca să o hrănească. Hai fiți, hai că asta-ți place, îngrășământul ăsta îți place. Uite. Lăsați-o să Stai ne pentru mănânce ou. dinăuntru. Nu, așa îi place lui, așa îi place ei. Noi avem o teocă așa, o asta așa. Deci nu apucă să clocească ouăle, să facă... Nu, nimic, ai dat drumul, la stupă nisip și acolo dacă crește ceva, dacă Da? crește, dacă... Da, dar n-are... N-ai cum, noi dacă... Ce facem? La noi nu, pe Africa, noi n-am să clocească, să... Fac căscătorie de... Hai, ia de aici, vezi că îi place de mână, nu? Îi place de mână, așa să-i dați, dați-i de mână. Vedeți? Îi place că ăsta e îngrășământul pentru ouă, deci asta se poate să ouă. Adică să facă mai des. Hai. Nu, aici, dați. Hai, de acolo panseluța, hai. Așa, mai sus țineți. Anseluța, nu? Panseluța asta, aia altă lăcrămioara, una... Costică? Costică-i băiat. Da. Alaltă, părinte, știi tot. Știi și ouăle, cum faci ouul ăsta rotund, cealaltă o faci. Da? Da, sigur. Ați văzut ouăle? Da. Hai, fetiță, hai. Nu-i dă voie. Cum să nu? Hai, vină cu asta. El își fac... Ai siria, nu? Da. Vreau și una. Dar nu le rup. Nu. Vreau și una. Eu i-am pus-o așa mai sus. Hai, Cic. Păi am făcut, am filmat, gata. Auzi, vreau și eu cu begonia. Simona, nu vrei și tu? Hai că amândouă. Dar nu Una? fac, eu nu fac poze, așa că filmez, deci Nu, te-am filmează-mă prins. cu begonia. Te-am filmat. Gata? Păi da, ce crezi Ai că... prins-o, da? Păi absolut. Bravo, băiat. Uite. Da, le filmați de aproape, așa. Da. Uite și pe Lasă cu asta. dumneavoastră, Ia te să uite. duceți la Galați, unde... Ia, te duci la Galați cu părintele? Hai la București, să la București, ia. Duci la București. Sunt într-adevăr foarte frumoase. De exemplu, pe ăsta. Ia fi Uite ce atent. găină mățată. Ia fi atent pe ăsta. Am filmat. Ați văzut ce perucare e găina asta? Uite Da. ce perucare. Da. Nu-i cocoșel, e găinușă? E găinușă, dar uite ce... Coafiură. Hai, uite ce... Păi și de acolo, din... Șuțu, fetița. Dar asta de unde e? Ce rasă Tot de e? aici, de la noi. E moțat. Deci din munte. Fetița. Dar ce interesantă este. Hai să trec pe aici. Ce găini mățate, nu că-s foarte blândă. Da? Hai, gata. Gata, fetița. Uite. Parcă zici că are coc făcut. Foarte frumoasă.
O adevărată grădină zoologică. Uite pe unul. Uite pe unul. Nu-i clar, nici ceva. Ce se întâmplă? Dar cred că l-am mai jumuit ăștia. Unde? Ia să văd. Ouă. Fantastic. Spargi capul cu el, da? Stai așa. Spate, da, uite, dar... Și să vezi un ou de găină că te ia. Da, să puci. Da, e găurit asta, a? Asta e găurit, dar uite unul normal, uite-l, ăsta, uite-l ăsta. Chel și jumătate, chel 400. Mănâncă 10 oameni. Stai și uite să ți-l țin. Așa, uite. Un kil 400. Și dacă cade pe cimeni nu se sparge, a? Deocamdată nu-i dau drumul că e păcat, da. Opa. Dar nu... Dacă cade de mai multe ori, se sparge, se crapă. Dar nu e nicio problemă. Dar de obicei, el când dă drumul, prin iarbă, prin... Da, știu și el, nu dă drumul pe ciment. Prin iarbă și așa, da. Fantastic. Iarna trăiesc? Sigur, dă mâncare, dar numai... E cald acolo, nu?